nu ne-am certat, nu ne-am urât. Mi-ai fost prieten ca un frate. De ce n-ai spus că sunt pierdut? Aveam încredere în tine și nu știu alți vecini la fel. Știai de Dumnezeu prea bine. De ce n-ai spus nimic de el? Vecine bun, vecine dragă, o vorbă, dacă mi-ai fi spus, ce fericit aș fi în slavă și acum ți-aș mulțumi de sus. Dar vai, ai stat pe aceeași stradă și mă știai că-s păcătos. Știai că n-aveam mântuire. Dar din pedeapsă nu m-ai scos. Când te chemam la băutură, spuneai că ești preocupat. De ce n-ai spus atunci în față că ce făceam este păcat? Dacă veneam târziu acasă, te dai din cap când mă vedeai. Puteam să strig, să cânt, să urlu. Tu tot nimica nu spuneai. Și mă gândeam, vecin ca tine în toată lumea nu găsesc. E bun, simpatic, nu se ceartă, cu așa vecin să tot trăiesc. Ai vrut să fii doar cum se cade, doar respectat și bun vecin. Dar tu mergeai pe calea dreaptă, iar eu pe drumul de venin. Nimic acum nu mai pot face. Primesc pedeapsa mea în iad. Dar nu uita, eu sunt aici, căci m-ai lăsat mereu să cad. Spune de acum la toți să știe că ești salvat și mântuit. Să nu faci cum mi-ai făcut mie, să ascunzi că ești un pocăit. Amin.